Bună ziua! Numele meu este Victor Ciulei și sunt absolvent al Facultății de Inginerie Aerospațială, secția Air Navigation. Am absolvit în anul 2015 și fac parte din a treia generație de absolvenți AirNav. Momentan mă aflu în Belgia, în Bruxelles. Am un stagiu de practică de un an la Eurocontrol, Agenția Europeană pentru Siguranța Traficului Aerian. Și recent am fost acceptat la un program de master în Olanda, în Delft, la Facultatea Tehnică din Delft. Mă simt foarte avantajat de faptul că am absolvit secția AirNav. În primul rând, curicula este foarte modernă, este în pas cu cerințele industriei și atunci când sunt pus în fața unor situații sau cerințe, în mod cert, datorită acelor cunoștințe pe care le-am acumulat în timpul facultății, pot răspunde cerințelor. În același timp, domnii și doamnele profesoare au însemnat foarte mult pentru mine. Unii m-au frustrat, alții m-au inspirat, dar în mod cert toți m-au învățat și foarte important în limba engleză, care este limba internațională a aviației. Întotdeauna se poate mai bine, întotdeauna este loc de mai bine, dar eu cred cu tărie că secția Air Navigation este un lucru bun, reprezintă un program de calitate și sunt foarte mândru că sunt absolvent Air Navigation. Vă mulțumesc frumos pentru timpul acordat și vă doresc o zi bună în continuare.